Dumnezeu să binecuvinteze. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, dar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Dumnezeu se ascunde pentru binecuvântarea noastră. Dumnezeu ascunde lucrurile. Și, cum am spus, primul în lista lucrurilor ascunse e chiar El însuși. E cel mai prețios, e comoara de mare preț, este răsplata cea mare, cum El spune la Avram. Deci Dumnezeu se ascunde atunci. Noi trebuie să-L căutăm. De ce suntem pe pământ? De ce avem viața aceasta? De ce avem această experiență? De ce suntem aici pe pământ? Biblia spune clar în Faptele Apostolilor 17, că este un text care l-am mai citit, zice așa, Faptele Apostolilor 17, versetul 26, El a făcut că toți oamenii ieși dintr-un singur să locuiască pe toată fața pământului, l-a așezat anumite vremuri și a pus anumite otare locuințelor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească să-L găsească, bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare dintre noi. Acest verset îți spune de ce trăiești, de ce respiri, de ce ești aici pe pământ. Nu este să ai un serviciu, nu este să mergi la școală, nu. Toate lucrurile astea, bineînțeles, sunt experiențe care le avem, dar primul lucru este să-L căutăm pe Dumnezeu. Deci, dacă vrei, toate lucrurile din viața ta, din viața mea, scopul este să-L căutăm pe Dumnezeu. Că ei să-L caute. Și să se silească să-L găsească. Bâșbâind. Măcar că nu este departe dintre noi. Deci nu numai să-L căutăm, dar să ne silim să-L căutăm. De ce? Pentru că nu este ușor să-L cauți pe Dumnezeu. De aceea Dumnezeu se uită pe fața pământului și Biblia spune, nu vede niciunul care are pricepere, niciunul îl caută pe Dumnezeu. A căuta pe Dumnezeu nu este un lucru ușor. A căuta pe Dumnezeu va cere de la tine un efort. Vrei să știi azi dimineața cum să verifici dacă îl cauți pe Dumnezeu? E simplu. Te silești? Îți impui anumite discipline, faci anumite eforturi, faci anumite sacrificii pentru a-L căuta pe Dumnezeu. Dacă nu-L cauți pe Dumnezeu, doar îți imaginezi că îl cauți. A căuta pe Dumnezeu nu este un lucru ușor. Fără a se sili, fără o disciplină, fără anumite eforturi, nu ai cum să-L găsești pe Dumnezeu și de fapt nici nu-L cauți. De aceea El spune, mă veți căuta și mă veți găsi. Dacă mă căutați din toată inima, este același lucru. Va cere de la noi un efort, va cere de la noi să ne silim. A căuta pe Dumnezeu nu este ușor. De aceea este mult mai confortabil să fim religioși, dar fără să-L căutăm. Da. Poți să fii religios, poți să mergi la biserică, poți chiar să slujești în biserică. Adică eu, de exemplu, pot să vorbesc acum despre Dumnezeu, dar fără să-L cauți. Nu sunt tot una și același lucru. Lasă-mă să te șocheze mai mult. Poți să citești Biblia și să nu-L cauți pe Dumnezeu. Deși a citi Biblia e primul loc unde te duci să-L cauți pe Dumnezeu. Dar se poate întâmpla să citești Biblia din alte motive. Poți să citești Biblia pentru că vrei să termini programul de citire. Poți să citești Biblia pentru că vrei să câștigi un argument cu un alt frate. Sunt multe motive pentru care citim Biblia. Și ceea ce este adevărat pentru citirea Bibliei este adevărat cu mersul la biserică, este adevărat cu rugăciune, este adevărat cu toate celelalte lucruri religioase care le facem, care nu sunt, dar nu mă înțeles greșit, sunt foarte importante, vorbesc foarte mult de importanța rugăciunii, dar este important să înțelegem că putem face lucrurile acestea fără să-L căutăm pe Dumnezeu. Copiii preotului Eli slujeau la templu, dar nu-L căutau pe Dumnezeu, dar slujeau ca și preot.
în templu. Farisei cunoșteau foarte bine Scriptura, dar nu-L căutau pe Dumnezeu. Pentru că atunci când Dumnezeu a apărut, nu L-au recunoscut. Și chiar când ei spuneau, Tatăl nostru este Dumnezeu, Domnul Iisus zice, nu, Tatăl vostru este diavolul. Putem să fim religioși, putem să facem, și farisei nu erau oameni răi, erau strict, aveau o disciplină, dar putem chiar să avem și o disciplină, chiar să avem o morală, dar să nu-L căutăm pe Dumnezeu. Pentru că a căuta pe Dumnezeu va cere de la noi efort. Să ne silim. Auzi de oameni care uneori își iau zile libere și se duc într-un loc, o săptămână, două, și fac un singur lucru, al căuta pe Dumnezeu. Am fost în multe tabere creștine unde s-a făcut multe lucruri bune, dar nu s-a căutat. Dumnezeu nu a fost căutat. S-a căutat să se facă ce s-a programat. 8 mic dejun, nu știu ce, aici avem studiu, apoi avem jocuri, apoi masa, tot ça. Ok, s-a căutat să se facă programul, poți să mergi foarte liniștit la o tabără și să te întorci și să nu-L fi căutat pe Dumnezeu. Și totuși, voia lui Dumnezeu pentru tine, asta este important. Voia lui Dumnezeu pentru tine și pentru mine e important să înțelegem, pentru că chiar Domnul Iisus în Matei 7, versetul 21 zice, nu orice îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în cerul. Care este voia Tatălui? O putem defini în multe moduri. Este să credem în Cel care L-a trimis pe Iisus. Dar nu greșim dacă spunem că voia Tatălui este să-L căutăm și să ne silim să-L găsim. Și din nou, repet, poți să spui pe L-am găsit pe Iisus. Da, L-ai găsit. Dar tot trebuie să-L mai găsești. L-am găsit pe Dumnezeu, da, L-ai găsit. Dar tot trebuie să-L mai găsești. De ce? Pentru că este prea mult în Dumnezeu pentru tine care nu ai experimentat încă, care nu ai descoperit încă și nu se va întâmpla dacă nu-L cauți pe Dumnezeu. Și în această dimineață îmi vorbești și mie și îți vorbești și ție, oare îl căutăm pe Dumnezeu? Nu este vorba dacă mă rog, nu este vorba dacă citesc Biblia, nu este vorba dacă merg la biserică sau slujesc la biserică. Întrebarea este, oare îl căutăm pe El? Că putem să facem toate aceste lucruri fără să-L căutăm. De fapt, textul care l-am citit în Matei 7 cu 21, dacă mă uit la versetul 22, iată un număr mare de persoane, nu puțin, Domnul Iisus spune, mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit, n-am scos dragi și n-am făcut multe minuni. Ei au slujit, au făcut lucrurile pentru Dumnezeu. Și de multe ori când citesc acest pasaj, trebuie să menționez. Pasajul ăsta nu spune că a face minuni, a scoate dragi, a proroci numele lui Iisus este greșit. Nu. Pasajul spune că mulți oameni care făceau acestor lucruri respectiv, oamenii respectivi erau greșit în relația lor cu Dumnezeu. Deci sunt două lucruri diferite, da? Că sunt oameni, pe ei scoți demoni, dar Biblia zice, mulți o să-mi zică în ziua aceea ce am scos demoni. Aici, Domnul Iisus nu zice a scoate demoni este rău. Că doar El ne spune cei care cred în mine vor scoate. Și El a scos demoni. Și primul ucenici au scos demoni. Da? Au vindecat. Deci nu e problema asta. Problema era că mulți oameni vor face asta, dar vor avea o relație greșită cu Dumnezeu. Și atunci aș vrea să-ți spui, să vezi problema asta altfel. Dacă unor oameni care pot scoate draci în numele lui Iisus pot fi greșit în relația lor cu Dumnezeu, cu atât mai mult cei care nici n-au ajuns acolo. Deci să nu crezi că, uite, fac aia, înseamnă că neapărat îl cauți pe Dumnezeu. Sau că relația ta cu Dumnezeu este cum ar trebui. Roagă-te și întreabă lui Dumnezeu ce nu este bine la mine. În mod sincer, când Dumnezeu îți va răspunde, s-ar putea să fii șocat.
Am făcut asta, cred, era anul trecut. Și până acum tot meditez la răspunsul care l-am primit. Nu era ceea ce mă așteptam. Îl cauți pe Dumnezeu. Când zic îl cauți pe Dumnezeu, nu zic oare faci anumite fapte creștine, nu. Sunt două lucruri diferite, nu ar trebui să le confundăm. Normal că dacă îl cauți pe Dumnezeu, vei dori să faci și lucrurile care le spune Dumnezeu. Dar putem fi religios fără să-L căutăm pe Dumnezeu. Asta e ceea ce vreau să clarific. Deci te întreb din nou în această dimineață. Îl cauți pe Dumnezeu? Și dacă nu-L cauți, ce aștepți? Ce aștepți? Pentru că scopul vieții noastre, descoperim în Scriptură, e să-L căutăm pe Dumnezeu. Dacă nu ai început să-L cauți pe Dumnezeu, e timp să începi. Că Isaia ne spune, căutați pe Dumnezeu când se poate găsi. Deci nu am toată viața pentru a-L căuta pe Dumnezeu. Nu avem tot timpul. Avem un timp limitat. De fapt, textul din Faptele spune așa, că El a așezat anumite vremuri și a pus o tare locuințelor. Și avem o tare și în ceea ce privește vremea noastră pe aici, pe pământ. Dacă nu ai început să-L cauți pe Dumnezeu, otarește-te să începi să-L cauți. Viața ta, viața mea nu are rost dacă nu-L căutăm pe Dumnezeu. Și de multe ori, un alt lucru, cum poți să vezi dacă îl cauți pe Dumnezeu, uite-te în viața ta când ai căutat anumite lucruri. Când ai vrut neapărat să obții anumite lucruri. Cât te-ai agitat sau cât te-ai pus sub disciplină, cât te-ai făcut pentru a obține ceea ce îți doreai tu neapărat. Un exemplu care îmi vine este când vroiam neapărat să am bacalaureat. Ce am făcut? Cum am lucrat? Cum am muncit? Cum m-am dedicat? De ce? Căutam să am o diplomă. Care nu era simplu, nu era ușor. Nu mai știu cum este astăzi, dar când am dat eu bacul, cam 30% cred treceau. Vreo 70% nu aveau examenul. Da? Deci nu era ideea, hai toți treceți, nu era cu ideea asta. Era ok, doar 30% au învățat, 30% trec, ceilalți 70% ne vedem la anul. Da? Deci vroiam neapărat să l-am, dar ce nu am făcut? Am muncit cum nu am mai muncit în ceea ce privește școala. Chiar când am făcut facultate, pentru mine, nu zic că totul era ușor, pentru că mi s-a întâmplat să nu am un examen și să-l dau din nou. Dar modul cum am muncit și învățat pentru bacul a fost unic. Comparat cu ăsta, pot să spun la facultate, 5 ani de facultate pentru mine a fost așa, o mică plimbare. Învățam și dimineața, învățam la școală, învățam după amiaza, învățam seara. Sâmbătă nu aveam timp să mă plimb. Mergeam la liceu, căutam o sală goală, bine, era ușor de găsit sâmbătă, nu era nimeni la școală. Intram într-o sală și stăteam de la 7 dimineața până la 4, până la 5, doar să învăț. Adică dacă te uitai la viața mea, zicea, nu, ăsta caută cu adevărat să ia examen. Am și slăbit. Ai văzut cineva care a slăbit pentru că învață prea mult? Cautam ceva. Și atunci, dacă mă întreb, îl cauți pe Dumnezeu? Și eu îți spun da. Dar mă uit în viața mea, nu pun același efort, nu pun același energie, de exemplu, care o puneam ca să am bacalaureat, sunt un mincinos, nu-l caut. Și din păcate, de fapt, vorbesc despre asta, pentru că stau și mă uit la viața mea, zic, nu, Glenn, acum tu nu cauți pe Dumnezeu, faci multe lucruri, dar nu-l cauți pe Dumnezeu. Dar de fapt, asta Dumnezeu vrea, să-l cauți, restul să fie secundar. De ceea ce spun, primul îmi vorbesc mie. Vreau să mă încurajez
să încep să-L caut pe Dumnezeu. Am avut momente unde L-am căutat. Dar văd că în această perioadă fac lucruri, dar a-L căuta nu este în listă. Și cuvântul îmi vorbește și vreau să schimb asta. Și vreau să împărtășesc asta cu tine. Oare este în lista ta să-L cauți pe Dumnezeu? La fel, putem căuta rezolvarea la problemele noastre. Fie că căutăm vindecare, fie că căutăm eliberare, fie căutăm chiar să fim plini de Duhul lui Dumnezeu. Fie căutăm să facem lucruri mari pentru Dumnezeu. Putem dori lucrurile astea și totuși a-L căuta pe Dumnezeu, El însuși, să nu fie pe listă. Dar scopul nostru aici pe pământ e să-L căutăm pe Dumnezeu. E să ne silim să-L căutăm. Și El ne dă o promisiune, dacă îl vom căuta, îl vom găsi. Și sunt momente unde îl căutăm pe Dumnezeu, îl găsim, dar nu înseamnă că s-a terminat. Nu aș zice că nu l-am căutat pe Dumnezeu, l-am căutat, dar văd că sunt momente unde nu-l mai caut. Din păcate îl căutam pe Dumnezeu la strâmtorare. Dumnezeu ne lasă să vină anumite împrejurări ca să-L căutăm, pentru că își dă seama, fără asta nu-L căutăm, când pentru binele nostru trebuie să-L căutăm. Eu cred că dacă l-am căutat pe Dumnezeu by default, adică să nu căutăm să fie strâmtorare, să-L căutăm, dar de bunăvoie și nesilit de împrejurări, l-am căutat pe Dumnezeu, nu zic că nu vom avea probleme, dar cu siguranță unor probleme nu o să mai vină, pentru că nu o să mai fie nevoie. Caută-L pe Dumnezeu. Și cu ajutorul lui Dumnezeu, mai departe, aș vrea să ne gândim, să vedem cum putem să-L căutăm pe Dumnezeu. Sau ce zice Scriptura despre faptul acesta. Că, ok, pot să înțeleg că Dumnezeu îmi spune, caută fața mea. Pot să înțeleg asta. Caută-mă. Dar apoi, adică pot să aud asta, vreau să spun. Dar apoi trebuie să înțeleg, ok, în mod practic, cum te caut tu care ești nevăzut? În mod practic, cum te caut tu care ești dincolo de tot? Scriptura, cred, trebuie să ne învețe. O să închei. Azi pot să fiu un pic mai lung. Nu o să fiu chiar așa lung, chiar o să închei. 2 Cronici 7:14. Dacă poporul meu peste care este chemat numele meu se va speri, se va ruga și va cauta fața mea și se va bate de la căile lui reele, îl voi asculta din cerul, îl voi ierta păcatul și voi tămădui țara. Deci a cauta pe Dumnezeu, a cauta fața lui Dumnezeu este chiar o cheie care nu o putem înlocui pentru a fi ascultat în anumite momente. Pentru a fi iertat, pentru a fi vindecat, pentru a vedea mâna lui Dumnezeu. Că uneori zicem, m-am rugat, ok, te-ai rugat, dar l-ai căutat pe Dumnezeu? Pe nu, doar mă rugam să se rezolve. Pe Dumnezeu zice, nu doar să te rogi, de fapt, înainte să te rogi, te-ai smerit. Apoi te rogi, apoi îl cauți, apoi te abați de la căile rele, că fiecare avem căi de la care trebuie să ne abatem. Cel puțin eu, poate tu nu, dar nu știu. Și apoi Dumnezeu zice, voi răspunde. Dacă e vorba de păcat, voi ierta. Dacă e vorba de boală, voi vindeca. Și aici, de fapt, când zice vindeca țara, se referă la orice situație grea, dificilă, zice, voi vindeca, adică voi rezolva. Și închei. Îl cauți pe Dumnezeu cu adevărat și dacă nu, de ce nu ai începe astăzi? Dumnezeu să te binecuvânteze.